Ok, am dat drumul la stream. Eu o să mă pun eventual să mănânc ceva și după aia o să revin. Oricum nu cred că a intrat nimeni. Hai să vedem. Mai am 6 minute până început turneul. Putea să fac stream dual, am încercat să fac chestia asta la un moment dat. Stream dual. Ok, o să las chat-ul pornit pe telefon. Mă duc să-mi pun ceva de mâncare, mai am 5 minute. O să pornesc website-ul repede, endgame.ai. Să închid celelalte pagini deschise. Trebuie să mă și loghez. Endgame.ai. Și pot să vă las. Hai să intru pe telefon să văd chat-ul. Nu o să mai fac stream doar. Și cred că marketing am făcut destul. Login. Ok. Username. Mike Van. Cred că ăsta era username. Keep me logged in. Ok. Ok. Și ar trebui să-mi apară faptul că fac live. View channel. Da. Se uită o singură persoană, adică eu. Comentat. Mă aștept să nu intre nimeni pe live, dar e ok. Join now. Ok. Deci încep în 4 minute. Eu sunt numărul 29 de start. Și dacă dau la primul, văd că avem jucători de 2166. Mamă, e maestru internațional. Gata. Bun, o să vă las eventual ecranul și dau la mine. Și da, oricum va trebui să fac imaginea mai mică mai devreme sau mai târziu. Eu o să-mi pun ceva de mâncare. Ar trebui să fac mai multă promovare, mai mult marketing, dar, sincer, nu prea am chef, că trebuie să și mănânc. Hai. De fapt, să vă las ecranul turneului și ne revedem în, nu știu, în 3 minute, cam așa.
să înceapă în curând. Hai, singurul. Nu, just put some rice. Ok, am revenit. Văd că a început turneul. Hai să jucăm serios. O să joc siciliana și o să mă concentrez. Deci e 3 cu 2. Se vede ecranul. N-am reușit să-mi pun ceva de mâncare, de-abia m-am dus până la baie și am revenit. Nu o să vorbesc prea mult, o să-mi arăt doar mai mult. Destul de șmecheră platforma asta. Ia, să joc ce știu. Ok, mutarea asta e foarte interesantă, dar nu mă pas. Avem idei. Nu cred că e cea mai bună, probabil că să vin cu nebună e o idee mai bună, dar prefer să joc la complicații. La asta pot să împing de 4. Bate, bat. Ok. Și acum așa făcut niște slăbiciuni concrete. Pot să dau un șah intermediar, bat. Nu știu dacă mă ajută totuși. Cred că mă ajută un pic. De fapt, nu. Că după aia am nebun G5. E ameninț nebunul. Amenința asta, amenința asta. Amenința asta. Ok, am 2,32. El are 2,34. Nu prea sunt încălzit, de asta am și pierdut turneele de șah pe care le-am jucat. Am G5 câștig. Să joace asta. Da, a cedat. Ok, go to tournament. Și sunt 9 runde. Sunt 9 runde. Ok, o să lăsăm așa imaginea și îmi pun ceva de mâncare. A fost rapidă prima rundă. Mă duc să-mi pun ceva de mâncare. Sper să nu vă plictisiți.
Da, se uită 9 persoane, 9 oameni se uită la live, lol, dar n-a scris nimeni în chat. Salutare la toată lumea, străieți. Ar trebui să apar și în cameră. Imediat o să apar. Nu mă așteptam să intre atât de multă lume. Acum mi-a dat cineva like și pe WhatsApp. Sper să nu mă deranjeze nimeni. Prea multă lume. O să vă dau și importanță și vouă, dar mai mult mie, că mănânc. Și partidelor. O să răspund la întrebări. Lăsați întrebări în chat. Ia să vedem. Să scriu aici. Lăsați întrebări în chat. O să scriu și în engleză, că nu știu dacă scrie, dacă e cineva care vorbește engleză, dacă e vreun străin. Hello everyone. Așa. 300 sub? Da, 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 da. Tragem la mai sus. Nu prea am mai făcut marketing. Uh, N-am mai făcut marketing, n-am mai făcut promovare, n-am mai postat pe YouTube, că am fost plecat cu turneele. Ia să-mi fac un pic de spațiu pe masă, că mi-am pus o farfurie gigantică de mâncare și să mâncăm. Eu nu mă ascund, o să mănânc on camera, dar văd că se mai joacă partide. Încă se mai joacă. Vă recomand, we have four streamers for now. Trebuie să le trimit stream-ul, că sunt premii și pentru top number streamer. How, how do... Cum trimit stream-ul la organizator? How do I send the link to the stream? I am also streaming on YouTube at Mr. Five Chess. De fapt, cred că pot să le pun link-ul în chat aici. M-a lăsat să scriu mesajul? Am mers mesajul. E și pe Discord lumea. Da. Hello. De ce nu mi-apar mesajele? Gata, acum mi-apar mesajele. Ok, hai să ne luăm link-ul. De fapt, e greu cu multitasking-ul să iau și link-ul, să... Așteptați puțin, că trebuie să iau link-ul de pe laptop. Da, și apropo, dacă sunteți noi pe canal, puteți să mă ajutați cu un subscribe. M-ar ajuta enorm. Încerc să adaug mai mulți oameni aici, pe canalul de YouTube. Trebuie să ofer și mai multă calitate, mai multă valoare și să mă ocup mai mult de canal, să fac mai multe chestii. Dar în fine, în sfârșit. Nu o să pun muzică, că e mai frumoasă vocea mea, presupun, sper. În fine. O să mai citesc chat-ul din când în când de pe telefon. Dar acum mănânc și aștept următoarea rundă. Da, link de pe YouTube. Exact. Să trăiești, Dan Vasilache. Mulțumesc de susținere mereu. Doamne ajută. Cred că data viitoare o să fac un stream de gătit. Glumesc. Mulțumesc, Dan Vasilache. Într-adevăr, Domnul să fie cu noi. Să ne ajute Dumnezeu, să avem credință și să
avem rezultate și la șah, să avem o viață bună cu toții, să avem sănătate. Ținem mult la sănătate, Doamne ajută. Eu acum am venit de la antrenament, de la MMA. Să mai joacă o partidă, văd. Nu o să dau click pe ea pentru că după aia poate mă scoate și nu știu să mai intru înapoi. Da, am proteine, am niște bucăți de carne de piept de pui, am ou fiert, brânză, varză, orez, pâine. Am chiar două tipuri de pâine. Am și pâine neagră și am și pâine albă. Cred că am de fapt prea multă mâncare. E foarte bună inițiativa companiei și-a făcut companie Endgame.ai și site-ul Endgame.ai al lui Hans Niemann. Foarte bună inițiativă, au pus și premii, să vedem. Ar trebui să nu mă gândesc la premii. Ar trebui să nu mă gândesc la premii și ar trebui să nu mă gândesc la rezultate, deloc. Pentru că la ultimele turnee, la Timișoara și la Băile Felix, m-am gândit la astea și nu mi-a mers bine. Și platforma e destul de bună, destul de ok. Am răspuns și la întrebare în chat pentru că mi-e cam greu să vorbesc când mănânc, dar tot răspund, tot comunic. Astăzi am făcut doar un antrenament, am stat doar o oră. Și așa cum am scris acolo că am făcut brațe, hai, acum începe următoarea rundă în 30 de secunde. Deci am făcut brațe, am stat în cap înainte de începerea antrenamentului, am transpirat, am băut apă, am dat la sac, am lucrat cu partenerii, am, da, înainte și înapoi, trebuia să dăm lovituri, lovitură și parare și așa mai departe. Ok, acum ne concentrăm pe șah, începem în 6 secunde, trebuie să mutăm repede. Dacă vedeți că mut prea lent, scrieți-mi în chat, urlați la mine. Domne, mută mai repede, scade steagul. Ne concentrăm, hai. Și am zis că turneul ăsta joc doar E4. Hopa! Ok. Deci eu. E foarte tricky deschiderea asta. Ok. Dacă schimb damele, am pionul... Hopa, i-am luat dama. Gata, GG.
S-a terminat. Da, a doua rundă, un jucător de 1666 a încercat. Bă, dar repede se termină partidele. Mă lasă să mănânc. Ok, de data asta nu o să vă pierd timpul, nu o să vă pierd vremea, o să dăm pe o partidă, ca să puteți să vă uitați. Hai să vedem. Uite, ca să puteți să vă uitați la cineva care joacă. Că eu trebuie să mănânc. În continuare. La mine s-a terminat partida foarte repede. Am câștigat, am 2 puncte din 2. E turneu de 9 runde. O să dureze ceva. Dacă prima rundă a durat vreo 16 minute, 16 ori 9, cât vine? 16 ori 9, 9 ori 10, 90, 6 ori 9, 54, 144 de minute, undeva la 2 ore și 2 ore jumate. Ar trebui maxim să dureze 2 ore jumate, deci ar trebui să termine pe la 10 jumate maxim. Am dat și eu pe un meci la întâmplare, că ăsta nu e al meu, dacă vă întrebați. Da, poziția asta e destul de interesantă. Albu are pion în plus, joacă pe ceas, jucător mai bun de 1959. Da, dar și negru, ia uite, sparge cu E5. Joacă și el. Pot să vă zic că e foarte bună mâncarea și gătesc excelent. Hmm, hmm, hmm. Să-ți apere pionul, poate asta, asta și asta, aș fi jucat eu. Mare de 4, poate. Wow! Ce mutare a găsit! Bați! Ce mutare frumoasă! Ce să joci asta? Nu știu cum joci nici. Șah. Da, altura. Pot să dau șah și să iau tura, dacă vreau. Și nebun fetele, asta calculează 100%. Nebun fetele, nebun H5. Foarte tare. Nebun F3, asta, asta. Mat. Da, mă merge. Nebun F3, rege aici, împing F7, probabil. Da, nebun F3. Ce e asta? E4, serios? Nu înțeleg E4. Trebuia să joace nebun F3. Nebun F3, dama E3, rege F1. Și nu mai avea nimic. N-a văzut nebun F3.
Da, se pare că jucătorul ăsta, Anonymous, nu joacă chiar atât de bine. Joacă pe ceas foarte mult. Acum i-a dat niște șanse. Nici tura nu i-a luat-o. Nebun H3. Ok. Șah. Damă H8. Damă F8. F7. Regia la F7. Da, nu e mat. Încă. Dar cred că trebuie să joci damă H8. Foarte interesant partida. Șah. Șah. Da, și-a pierdut controlul, și-a pierdut calmul. Nebun. Acum nu mai e clară. Acum orice se poate întâmpla. Nebun E6 sau nebun F5 trebuie să joace. Damă G6. S-a complicat aiurea. Damă G5 poate. Damă G5 schimbă și bate și G6 câștigă. Damă G5. Trebuie să ia dama, că nu mai are altceva. Nu? Trebuie să ia dama. Pot să joc tură de 6, nu? Tură de 6. Ia uite ce bine se apără jucătorul. Ce bine se apără. Bați pe D5 aici. Sau nebun F5. Ce joci? Bă, ce l-a pus în primejde pe ăsta de 1900. Bați pe E4. Da, negru stă mai bine aici. Vii din rege, rege F2, nu? Rege F2, tură de 2. Hai că pierzi la timp. Ce vrea mă, nebun B3 și F7? Rege G7. Na, pierde alba aici. Bă, câștigă ăsta de 1700, incredibil. Incredibil. Mersi, Mihnea. Mulțumesc pentru poftă mare. Să trăiești. Foarte bine a jucat jucătorul 2700. Da, și acum tura a 2 și nu i-a luat pionul. Și mai bună mutarea. B5, poate. Sau B6, C5. B6, hai că ai destul timp. B6 sau asta. Tot are doi pioni, trebuie să țină de pionii aia. Tura a 2 și rege G6 la prima. A. Da, dar ia pionul. I-a permis regele acum. Nebun B5, rege G6. Hai, rege G6. Ce e asta, mă? Rege G6 și e pionul. Da, negru stă mult mai bine cu câștigat. Nu mai are cum să se apere. Treci din tură. Nu era necesar să vină cu pionul până acolo, dar cred că tot câștigat e. Da, rege de 3, rege de 2. Și asta câștigă. Și tura pe 4 și gata. A, nu mai încerc să mai ajut aici. Da.
Da. Nu asta. Nu mai știu să mai intru înapoi la turneu. Gata. Am reușit să reintru la turneu. Ok, un jucător de doi, cu două puncte. Avem o întrebare. Uite, ca să-i răspund lui Mihnea, 9064, nu știu cine e. Poate să fie mai mulți Mihnea. Ok, runda începe în 15 secunde. Nu am încercat să fac live pe TikTok, zic, și ar trebui să încerc poate pe viitor, dar vreau să-mi cresc canalul de YouTube. Uh, Aș face live pe telefon. Deci, aș face live pe YouTube, pe laptop și simultan aș face live pe telefon, pe TikTok. Hai, gata, hai că a început partida și avem rundă grea, cred. O să ne joace London System? Da. Joacă Jobava London. Ok. Hai să ne încercăm pregătirea, cred. Ok. Acum nebun F5 e mutare foarte, foarte ok. Nu știu dacă să o joc. Ha, am să joc și asta mi-am pregătit eu înainte. Da, de ce să-ți închizi nebunul, nu? Că poți să joci după aia E6. Ideea e că poate fi un semi-periculos când joacă așa, sau când joacă așa. Aici pur și simplu joc nebun G6 sau ceva. Mi se pare că și E6 e o continuare destul de ok. Hai să încercăm. Nu știu cât de ok e continuarea. Ok, n-am voie să vorbesc atât de mult. După aia pierd la timp și pierd concentrarea. Ok. Greșit. Da. Ok.
Mat. Am pierdut. Asta e. Da. Bravo lui. Felicitări. Am pierdut. Nu știu ce ar fi trebuit să fac diferit. Foarte puternică partida. Chiar m-am concentrat. Văd că mai sunt partide, putem să o analizăm. Uh, da, trebuia să joc. Ia să vedem, putem să evaluăm acum. Deci, a avut compensații foarte mari pentru calitate. Da, se pare că nici măcar nu stau mai bine, ha? Da, asta a fost o greșeală, că a câștigat o grămadă de timp. A jucat foarte exact. Cred că trebuia să joc asta, dar mi-era frică de F3 sau ceva. Da, chiar stă mai bine. A jucat mult mai bine decât mine. Nici măcar n-am... Mamă, are plus 2 cu cal contra tură. Păi și câți pioni? 3, 5. Mamă, are 8 pioni. Wow, avea cal și 3 pioni. Nici nu mi-am dat seama, dar am simțit că are prea mulți pioni. Probabil că trebuie să împing pionii. Voiam să schimb damele ca să-mi ușurez situația. Da, n-am mai încercat să schimb damele. Trebuia să scot damele de pe tablă ca să nu mai pierd. Aici mi-a fost frică, că are presiune, că nu știu ce. Nici n-am văzut că are damă F1. Mă gândeam că am cel puțin remiză. Am crezut că asta și am cel puțin remiză, da. Da, foarte, foarte puternic adversarul. Am mai jucat cu el, cu Fir Guja. Mai jucat cu el înainte. Da, puternic. Poți să salvezi partida? Pot să-i dau copii. I-am dat copii. Hai să ne întoarcem la turneu. Ok, mai e o partidă. A, uite, gata, s-a terminat. S-a terminat runda asta. Hai să vedem chat-ul. Ok. Nu avem timp să dramatizăm. Super underrated ăștia de 1500. Aud de la final că te-ai luat cu Regina un pion. Da, puteam să iau pe D4. Știu. Puteam să iau pe D4 și să iau pe B4, da. Nu aș juca. Aparent avea joc prea bun. Am greșit. Mi-am dat seama că am greșit când a jucat damă B3.
Joacă foarte bine jucători de 1700. E platforma nouă și sunt foarte underrated cu toții. Până și eu am Elo 1831. Ok. Nu joacă pe timp. Adversarul meu. Da, asta mai rău aici. Probabil. Nu știu. Da, joacă extrem de bine adversarul. Nu știu cum reușesc. Joacă extrem de bine adversarul. Nu știu cum. Da. Nu înțeleg cum joacă și repede și bine și sunt foarte underrated cu toții pe platforma asta. Da. Are și calea la F2, incredibil. Mamă, lasă-mi. Serios.
Game. GG. Partida asta trebuia să o pierd și am câștigat-o. Jucătorii sunt buni când le dai șanse, sunt buni pe ceas, dar sunt foarte underrated. Jucătorul meu nu juca de 1700 și eu sunt underrated, am 1800. Dar mă rog, până la urmă șahul e un joc și trebuie tratat ca atare. A jucat fantastic, adversarul trebuia să pierd partida, dar partidă de luptă. Am avut noroc, am câștigat. O dăm un pic mai în față. Da, se pare că ăștia sunt destul de buni. Sunt cam maestri ăștia. Adică o să mă dea cu niște maestri, probabil. Jucători de 2000, jucători de 2200. Pentru că platforma asta e nouă. Până și eu am 1848, dar vă ce spun că am 2500. Deci asta înseamnă că jucătorii de 1800 poate să aibă 2400, 2300 pe alte platforme. Uite, un FIDE Master cu 1989. Nu am cât de mult sunt. Sunt 149 de jucători. Turneul cu 149 de jucători. Ce noroc că am avut partida trecută. Cavajul. Se joacă pe ceas. După toată lumea. Ești normal, e băieți. De 3 cu 2. Mai sunt 5 runde. O 49. Da, poate să termină până la ora 10. Trebuie... Acum ieșea jucătorul competitiv din mine. Cu ego, că, domne, că sunt 9 runde, trebuie să fac 7 puncte sau 7 jumate sau 8 puncte. Da, sincer, ar trebui să zic, bă, măcar ar trebui să zic că sunt recunoscător că pot să joc la turneu, am oportunitatea asta. Și să fac stream, să fac live stream. Lasă premiile. Nu sunt așa importante. Uitați, puteți să vedeți și aici premiile. A, trebuie să le dau follow pe toate platformele. Dar mai e o partidă. Așteptăm să termină. Aici are negru, pion în plus, nu știu de ce albul presează. Albul presează, serios? Pion în minus? Nu știu ce e asta. Și mai sunt și pionii pe aceeași culoare. What is this? De ce presează? De ce a dat drumul la cal? Putea să stea cu nebunul pe diagonala aia. N-a greșit. Acum negru ar trebui să câștige, probabil.
Mersi, am avut noroc. Mi-am creat și eu noroc, i-am dat Swindle. Aici pierde albul. Da. De fapt, nu. A reușit să facă pat. Lol, a reușit în ultima poziție să facă pat. Dacă ia nebunul, este remiză, efectiv. Lol, ia uite ce poziție. Ce drăguț, ce frumos. Ia nebunul și e remiză. Trebuie să ia nebunul. Da. E remiză prin pat. Nu pot să cred că a ținut remiză albă. Da. Ok? Avem 3 puncte din 4. Sunt mulți cu 4 din 4. Jucători de 1700 cu 4 din 4. Da. Bine, i-au jucat doar meciurile alea, 20 de partide. Eu tu. Și jucăm cu un maestru FIDE, pe care trebuie să-l altoim. Hai să vedem cum joacă. Normal că siciliana și joacă prostia asta. Ok? Ok, cum să jucăm asta? Putem să și bat. Hmm. De fapt, cred că nu am niciun avantaj aici, dar mi s-a părut o bună decizie practică. O decizie practică foarte bună, mi s-a părut. Da, asta mai rău aici. Ok. Cum îl păcălim? Să începem cu mutarea asta. Și o să jucăm asta. Ok. Mă așteptam la asta. Mm, Asta. Da, asta mult mai rău aici. Are și cale 2 până la urmă. Ok. Cum obțin contrajoc aici? Amenință turn pe 4 la final. Probabil că trebuie să iau calul ăsta până la urmă. Că nu pot să plec din nebun și nu pot să... A, ba da, pot să joc tură de 2, dar are cale 2. Are și cale 2, rege 2. Hai să vedem dacă vrea. Dacă vrea să-mi ia un pion. Poate să se și dubleze, probabil. Tură B7. Dar la tură B7 bat și după aia asta. Asta e planul. Să stabilizez.
Ok, asta câștigă. Da, și mă face mat. Ok, asta n-am văzut. Deci trebuie să dau calitatea. Ok, și după aia rege C3. Sau rege de 2, rege E3. Nu. Asta și asta. Am ceva... Bine, voiam să zic că am ceva compensație, dar n-am aproape nicio compensație. Ok, în primul rând trebuie să mut mai repede. În al doilea rând trebuie să-mi creez șansele. F4 și E5. Rege C2. Bat. Da, sunt complet pierdut aici. Pe cine focalez? Complet pierdut. Mm, um, nu știu ce să mai joc. Nu am ce să mai joc. Are și doi pioni. Singura contrașansă ar fi asta. Singura idee, da. Complet câștigat. Ok. Ce a prins asta? H2 și câștig. Ok. Da, nici măcar nu mai reușit să iau tura. GG. Are 2 minute și 20 de secunde. Asta e incredibil. Deci asta îmi dă niște speranțe să mai îi fac pat. Nu e nicio poziție de pat. Nu cred că e nicio poziție de pat aici. Nu? Da, damă de 8 mat. Ok. Da, a jucat foarte, foarte repede și foarte exact. Bine, în deschiderea a fost varză. Dar măcar apucăm să ne analizăm deschiderile și jocul de mijloc și jocul pe ceas. Deci cred că probabil că a egalat direct, nu? Da, asta nu e 0-0 aproape. Într-adevăr. Ba nu, am avantaj, dar n-am jucat corect. Da, eu aș fi jucat cal de 5 sau cal la 4.
Aș vrea juca repede cal de 5 și la cal de 4 trebuia să iau. Și nu știu, asta se joacă la inițiativă, joci C5, B4. Acum am jucat-o eu. Adică mai jucam așa pe Blitz, la Blitz și la Bullet, dar da, așa cum am jucat-o eu extrem de pasiv. Într-adevăr, i-am permis calul pe D4. Asta e un exemplu ce să nu faci. Ce să nu faci, exact. Da. Aici mi-a dat niște șanse în final. Finalul nu l-am jucat rău. Cred că am jucat prea bine în finalul. Da, dar mă rog, aici pionul se duce, din păcate. Era o secvență cu +2 mai devreme, dar oricum era GG. Uitați, de exemplu, pe aici. Da, oricum +2 e complet câștigat. +3, nu. Aici zicea să mă duc după pion, aici are +1,6. Dar nu mi-e clară. Tot nu mi-e clar, adică negru e complet câștigat, nu mi-e clară cum ar trebui să-l lupt. Poate dacă iau pionul ăsta și după aia habar n-am. E5, tură C1 vrea, sau rege de 4, așa, rege. Nu, a fost un joc de mijloc foarte, foarte slab, foarte prost. Aici negru câștigă iarăși. Ok, și mai sunt 4 runde. Mai sunt 4 meciuri care se joacă. Avem 3 din 5. Și acum știm că suntem foarte aproape să nu mai luăm niciun premiu. Dar oricum, în ultimul timp vă zic, cu gândul mereu la premiu, la bani, la medalie, la trofeu, e foarte rău. Pentru că asta provine dintr-un stres, să zic așa, că vrei bani, știi? Da. Mulțumesc, Mihnea, să trăiești. M-am luptat foarte bine, dar degeaba. Dar, în fine, asta arată un pic tenacitate, știi? Adică, da, și-a convertit foarte bine, maestru Fide nu degeaba. Dar, ce voiam eu să mai zic? Voiam să zic că e foarte greu ca șahist profesionist, ca șahist, să faci bani. Ca șahist, sau mai bine zis, șahist de jos. Și dacă mereu ești stresat, dacă mereu te gândești la premii, performanța scade. Am avut o discuție azi cu ChatGPT și vorbeam chestiile astea și adevărul e că cel mai bine e să ai o bază, o fundație, să strângi bani pentru, nu știu, 5 luni, 6 luni, să ai o stabilitate financiară, când te duci la turnee sau în general când joci, să joci foarte relaxat, foarte liniștit, să nu-ți pese. Și încă ceva vreau să vă zic, dacă ar fi ceva ce am învățat în ultimul timp, e că nu e bine să faci aranjamente. Sau nu e bine să dai remiză, sau nu e bine să fie frică, să zic așa, să-ți fie frică sau să te renunți să dai la fund. Din orice partidă ai ce să înveți. Din orice partidă, chiar și atunci când ești complet pierdut. Da. Ok. Ne concentrăm și jucăm. Cu respect și cu stimă până la capăt. De asemenea, cred că sunt perioade și perioade. Adică uneori joci mai bine, alteori joci mai rău. Uneori e bine să pui pe pauză șahul. Uneori e bine să pui pe pauză șahul. Vreau să zic să renunță, să-l lași deoparte.
Vedeți cât de repede joacă? Foarte greu să joci repede. Că dacă nu sunt încălzit, nu sunt antrenat să joc foarte repede, să iau decizii repede. Mă gândesc. Mat. Frumoasă partida. Șah și mat. Partida de care să fiu mândru. Greu să crești la rating pe site-ul ăsta, că foarte mulți jucători buni. Vedeți? Și ăsta a avut 1762. A dat calitatea, într-adevăr, pentru că știu deschiderea. Aici am jucat o deschidere pe care o știu. Și am jucat-o de o grămadă de ori. Vedeți diferența între a ști deschiderea și a juca orbește? Aici, ok, am jucat și o repede, dar observați, are 3.05 și eu 2.47 timp pe ceas. Am calitate în plus, pion. A trebuit să dau pionul, că asta indicam că nu pot să joc asta, pentru că poate să ia. Și dacă iau, are mat. Deci, dar am jucat foarte bine cu inițiativa, am deschis nebunul și iau pionul încă o dată. Și am pion în plus, pion și calitate în plus. Și cred că, nu știu, ar trebui să analizez cu engine să vedem unde aveam mutări mai bune. Da, aici deja i-am făcut slăbiciuni. G5 era mai bună. Era mai bine să bat cu calul ăsta. Dar se ajunge la același lucru, practic. Da, se ajunge la același lucru. Doar că nu trebuia să ia. Da, mă, C7, mutare corectă. Nebun B4 și cal C3. Și am nebunia la C4, ok. Astea trebuie să le vezi. Trebuie să le vezi. Asta, da, mai arăți 4 și plus 7. Mi-e frică să nu înceapă turneul, să înceapă următoarea rundă fără mine. Da, și aici am plus 4. Nu știu dacă aveam câștig mai repede. Cred că am jucat destul de corect. Bătaie, bătaie și turn F1 șah și H5 câștigă. La tură de 5 mi-era că scapă cu regele. Șah. Ok, și acum, și vin cu turele porcușor, da? Nu mi-e clar. Adică da, și asta și fac mat aproape. Șah, după aia iau pionul eventual sau iau aici. Sigur că o să câștigi. Ok, hai să vedem turneul. Runda 6. A început fără mine runda 6 sau? Nu, am jucat runda 6. Da, am 4 din 6. N-a început fără mine. Hai, că mă speriasem. Aparent e și server de Discord. Hello. Hello, Lichco. A întrebat Valcu. Că a pierdut. 6 din 6. Și Maestru Fide cu numele Don't Resign. Un nickname foarte bun, Don't Resign, un stil de viață. Nu ceda, nu renunța. Salut băieți, cum sunteți? Foarte bine. Voi cum sunteți? Bună seara. Salut Jasper. Salut. Nu era gata după nebun B4 și calce 3? Ba da. După nebun B4 și calce 3 pierde calitatea. Dar tot trebuie să convertești. Ați observat că nu ceda? Și nu că nu doar nu ceda, avea 2 minute și 30 de secunde, eu aveam 30 de secunde. Poate mă bătea la timp, știți? Foarte încrezători joacă oamenii pe net și la Blitz. Zic că e un rezultat destul de decent, 4 din 6. Dacă ar fi să scoatem elementul, nu știu, premiile, dacă m-aș antrena, acum ar trebui să mă antrenez cum mă antrenam înainte, probabil. Habar n-am, nu știu. E faza nasoală când crești și ești adult și jucând în turnee sau jucând amator sau jucând profesionist, din nou reiau,
ca șahist e foarte greu să trăiești. Acum, o să fii antrenor de șah, care e cu totul altă chestie. Dacă ești antrenor de șah, faci bani. Dacă ești antrenor de șah. Dacă ai șahist la nivel de 2000, 2100, chiar și 2300, 2400, e greu să trăiești din șah, e aproape imposibil ca șahist, ca jucător în turneu. Acum am ajuns de afară, speram să mai fi live să văd cum joci la turneu. Păi mai am 3 runde. 7, 8 și 9. Runda 7, runda 8 și runda 9. Oricum se poate vedea reluarea din urmă cum am jucat. Și am rămas profund impresionat. Acum sunt 11 oameni live în, în timp simultan și în același timp am rămas complet impresionat că mai devreme erau și 12 oameni. Nu știu dacă au fost 14, dar n-am avut niciodată atât de mulți oameni. Dacă ești top 1 în România, câștigi ceva, întrebați-l pe Deac. Câștigi, dar nu câștigi la fel de mult ca la fotbal, sau ca la tenis, sau ca la box, sau ca la MMA, sau la Muay Thai. Faza e că dacă ești numărul 1 în România, dacă ești, de exemplu, la MMA, numărul 1 în România, o să ajungi la UFC. Dacă ești numărul 1 în România la șah, da, și apropo, la UFC faci o grămadă de bani. La șah, dacă ești numărul 1, de exemplu, Deac, nu prea l-am văzut să primească invitații. Se joacă acum Prague Chess Festival, se joacă turnee la Tata Steel. Super, mai avem content atunci, da, mai avem content, mai avem 3 runde și o să mai postez pe YouTube, o să mă implic mai mult. Deci în ziua de azi înțeleg că firmele sau nu știu de ce șahiștii nu sunt plătiți, dar din totdeauna șahiștii nu sunt plătiți bine. Nu sunt plătiți bine, asta au fost discuții mereu. Mereu au fost discuții și cu Bobby Fischer și cu Magnus Carlsen și toată lumea. Întotdeauna șahiștii nu sunt plătiți bine. Într-adevăr, antrenorii, ca antrenor poți să faci bani, poți să fii comentator de șah, poți să fii arbitru. Mulțumesc să trăiești Just Black Dreams. Meriți mult mai mulți oameni, sincer, ai o prezență foarte plăcută. Încerc și eu, îmi dau silința. Uneori sunt și eu destul de nătărău și nesuferit. Încerc să evit momentele alea. Că, na, nu vreau să... E nasol să enervezi oamenii. Am observat, încercam să mă gândesc filozofic ce înseamnă să te enervezi. Da, hai să continui subiectul de performanță și România și bani și așa mai departe. Faza cu performanța, să vă zic, performanța, ideea e că oamenii ca să plătească niște bani, uh, pentru ce plătesc? Sau firmele să plătească cumva uh, awareness, exposure, cum să zic în română, prezență. Cumva la box și la UFC se vând mai multe bilete, e mai mult show, la fotbal e mai mult show, la basket e mai mult show și se uită mai mulți oameni. La șah nu se uită atât de mulți oameni. Și atunci de ce să vină o firmă de, dau un exemplu, de lemn, de pal, de utilaje, de metale, să promoveze un jucător? Da, să promoveze turnee, 100%. Deși în ultimii ani a început să sară în numere popularitatea șahului, să fie cât mai mulți spectatori, cât mai mulți urmăritori. Ok, o să mai vorbesc doar 17 secunde și după aia dăm lock-in, ne concentrăm pe ultimele 3 runde. Nu știm ce va fi, putem să facem maxim 7 puncte din nou, dar nu știm ce va fi. Doamne ajută. De fapt, da, 7 puncte, scuze. În fine, deci ideea e că pentru a avea bani, pentru a avea flux de numerar și eu ca să cresc canalul pe YouTube, trebuie să te implici mai mult. Trebuie să te implici mai mult și trebuie să faci mai multe chestii. În fine. Hai, lock in, ne concentrăm. O să citesc chat-ul după partidă. Am închis telefonul. Hai. Pe ceas trebuie să joc foarte, foarte repede. Ok, îmi joacă asta. Ce vreau să joc? Calce 3 nu e bună. De fapt e bună, dar hai maroții. Hai să vedem ce știe maroții. Molotov al Alexei. Cred că e un jucător bun. Cred că are cel puțin 2000-2003. Bine, hai că știe teorie. Știe teorie. Știm și noi teorie. Important să joci repede. Vedeți cât de repede joacă ei? Foarte important să joci repede. Că nu mai vorbesc. Mamă, ce e asta, frate? Hai.
Nu permite. Ok. Cu ce? Înțeleg că... Mhm. A fost prematură. Presare. Are 30 de secunde în plus, trebuie să mă mișc mai repede. Nu aș spate.
Bă, ce prost am jucat! Vai de capul meu. Incredibil. Bă, Doamne, cât noroc să aibă. Da, asta e, norocul să mai faci și cu mâna ta. Greșit enorm. Hai că pierd la timp. Da, urât. Nu ai nicio șansă aici. Hai mă, n-am nimic aici. Nici ce să mai joc. Da, da. Încercat. Ai, legi. Da, 90, 100 de mutări. Lol. Asta mai bine, cu doi nebuni, în jocul de mijloc și în final. Ce luptă, frate. Doamne, ce-am greșit. Dar n-aveam niciodată pe unde să pătrund. Aici m-am judecat un pic de ce n-am jucat GH4 direct. Na, deja începe următoarea rundă, nici n-am timp să analizez. Da. Și finalul am luptat extrem de bine, dar oricum are doi pioni în plus în final, ar trebui să câștige. Da, acum mai putem să mai facem doar 6 puncte. Hai să facem 6 puncte măcar. Aia e. Da, am gafat. Am gafat acolo cu nebunul, cu tura. Gafat rău. Foarte nasol. Da. 5 la 1, 7. Care ia. Doamne. Se gândește să sacrifice, serios? Incredibil. Chiar a sacrificat. Ok. Hai să ne concentrăm. 1 de 7. Nu pot să joci pe 4, 4, 4, 7. Cu de 4 aici. Simplu. Bine, 7 de sunat. Da, de ce am jucat nebune 7? Mi-a târnă pe D6. Vai ce prost joc. Cum pot să joc atât de prost? Doamne ferește. Le dau prea mult respect sau joc foarte neatent. Nu știu, o combinație din mai multe chestii.
Bate și damă de 3, trebuie să fac... Și după aia... Nu știu ce... G4 are vreun sens? Foarte rău să te oftici la așa, ceea ce mi se întâmplă. Că să joci cal de 5 la prima. Ok, n-am voie să mă gândesc, îmi cer scuze. Am observat că din ultimele partide am calculat, m-am gândit și am pierdut. Deci nu mai am voie să mă mai gândesc. Pe scurt, cu alte cuvinte. Am închid 4. Nu știu ce ar trebui să fac aici. Are mulți pioni pe piesă, are 2 pioni pe piesă. Nu știu exact cum câștig. Nu mi spate asta. Da, m-am uitat la chestia asta. Mă gândeam că poate joc turea la C2. Șah, a, rege, frog. Turea la C2 ar trebui să meargă, nu? Că la mine cu mat și după aia recuperez calul. Turea la C2. Da, rege F8 și ar trebui să recuperez calul. La tură F2 bat și după aia iau calul. Pot să bat și pe F4 după aia tură, dar nu știu dacă îmi doresc. Vreau doar să schimb piesele și să câștig. Să recuperez calul. Ameninț calul, ameninț mat. Da, e foarte greu, e extrem de greu șahul. Extrem de greu. Dar nu trebuie să fie așa, adică poate mă lamentez eu. Uneori, când zic e foarte simplu sau easy peasy lemon squeezy, când câștig sau nu știu ce, atunci râd, mă bucur, mă distrez. Chiar azi am jucat vreo 10 partide de bullet și, și m-am distrat, a fost amuzant. Că am jucat deschideri ciudate. Uite, aici n-ar trebui să mă mai gândesc, nu? E ceva greșit cu ai lua? Păi spun că nu. Păi da, mă, aici. Da, n-ar trebui să n-aibă niciun contrajoc. O să joc asta, asta. Cred că tură G8 și dama E2. Sau dama E2 direct. De asemenea, cale 2, asta. Amenin să iau aici. Da. La tură G8 joacă tură F2. Și după aia... Nu se vede că nu sunt în ritm. Deci dama E2, presupun. Și iau pionul pe E4 și câștig. Dama C3. O să iau șah, rege, șah. Dama de 5 are tură F6. La șah aici pot să joc rege F8. Nu, nu pot să joc rege F8. What am I thinking, man? Tura aici, eventual. I'm really not feeling it, man. Dar pionul ăsta ar trebui să pice, nu? Eu așa zic. Puteam să-i iau și direct, dar n-am vrut să mă complic. Prefer să joc mai solid. Cred că ceasul are și un factor foarte, foarte important. Au cal F3. Cal F3 câștigă. Da. Nice find. Look at this, guys. Uitați-vă aici. Cal F3, bate, boom, boom, bate cu dama, iau pe E1. În sfârșit găsești și o mutare, băi băiatule, cu două semne de exclamare. Tură G8.
Și da, mă, ghidoi. GG. Nu, nu sunt în formă. Îmi pare rău, dar nu sunt în formă. De asta am dat rateuri și la ultimele turnee. Nu sunt suficient de pregătit. Ia să vedem. Ce comentarii mai avem? Trebuie să fii mai cool pentru a urmări șah. De-aia restul la o audiență mai mare. Cum poți ajunge GM? Povestea pe larg. Povestea pe larg, să ajungi GM, păi îți trebuie Elo 2500 la șah clasic și 3 norme de mare maestru. Deci e simplu. Simplu ca bună ziua. E easy peasy lemon squeezy. Da. Trebuie să joci multe turnee de șah clasic, să bați mulți jucători, să ai noroc, să te pregătești, să le dai un picior pe sub masă, să le zici să cedeze. Nu, glumesc, vă dați seama, glumesc. Trebuie să fii foarte bun, trebuie să joci foarte mult șah și părerea mea că trebuie să joci numai șah clasic. Te ajută și blitzul și rapidul, dar n-ai nevoie. Adică dacă faci 2500 la clasic și după aia 3 urme de mare maestru, îți face lo. Băi, dar sunt curios runda de mai devreme pe care am pierdut-o cu Molotov Alexei. Foarte interesant. Unde am greșit, băi? Și sunt curios, finalul aveam vreo șansă să-l țin aici? Nu, nicio șansă, are plus 4. Mă gândeam să joc... Da, rege F2 era mai tenace, dar poate să împingă și câștigă. Iar la rege F1 poate să împingă și mă amenință cu mat și nu mai aveam nimic. Iar la rege F4, F2. Asta am văzut. Încercam să calculez linia asta. Asta, rege F1 și câștigă. Da, dar am luptat foarte bine. Final, unde stau extrem de rău. Băi, dar unde am greșit, măi, băiatule, mă? Că aveam aproape plus 2. Uite, aveam plus 2 aici. N-am jucat tură H1. Am simțit după aia ulterior că aveam tură H1. Dar n-avea oare rege G7? Asta și iau acolo. Da, băi, am văzut abia ulterior când am jucat tură H1. Incredibil. Și aici câștigi un pion cu albul, efectiv. Iei calul în nătăfleț întâi, după aia iei pionul. Bă, cât de norocos a fost. Dar vedeți timpul de pe ceas, presiune. Presiune, eu mai am 11 secunde și aici am jucat cu 7 secunde, 7,7 secunde pe ceas am jucat A4. O mutare care pierde momentul de tură H1, că după aia nu-l mai ai. Dar după aia oricum am jucat asta. M-am gândit să-i dau șah, dar am zis că joacă rege G7. Și care era șmecheria? Aici am 4-5, 4-5. Pion egal, dar am presiune. Nu știam cum fac progres. Poate împing pionii ăștia. Am încercat mai târziu să împing. Salut, te-am văzut la Timișoara. Mateo Ioan Marincă. Da, mulțumesc, să trăiți. Să trăiești. Nu prea vă cunosc, Mateo, sau nu prea te cunosc, Mateo Ioan Marincă. Nu știu, ești adult, copil? Um, Este destul de logic și normal că m-ați văzut la Timișoara pentru că am jucat la prima masă de câteva ori și am tras pentru titlu. Da. Vă mulțumesc pentru comentariu și vă mulțumesc că mă urmăriți. Vă mulțumesc Vă mulțumesc chiar tuturor. Și aparent aici nu mai am niciun avantaj. Deci, întrebarea mea este cum trebuia să maximizez șansele. Aici trebuie să... Da. Asta am jucat, de fapt, turnee H2. Șah. La asta pur și simplu iau, nu? Iau, da. Și deci la rege G6, turn H6, rege G7. Am văzut asta mai devreme, nu? Mai bun de 2. Îl știi pe Corksec sau pe Dani? Da, îi știu. Îi știu. Pe Daniel Pădurean și pe Corksec Alexandru. Endgame Weekly Cup. S-ar putea să se mai organizeze turnee de genul ăsta.
Deci nu asta, măi. Deci dacă joacă și el o mutare, Doamne ajută. Dar chestia e că nu are nicio mutare de îmbunătățire. Dacă joacă asta cu ideea E6, să zicem. Nebune 3, E6, bătaie, bătaie. Nebun de 4. Wow, ok. Și dacă stă pe loc, cum câștig? Bun B6, A5 și împing pionii pur și simplu și câștig. Și A6, G3, nu înțeleg G3, dar mă rog. Asta nu câștigă. Ok, are 5 aici. Nu-mi dau seama de ce nu pot pur și simplu să joc asta. Asta nu e așa de bună. Deci trebuie să joci, să spui pionii pe negru. Întotdeauna trebuie să spui pionii pe negru. Mhm. Și mai târziu nu mai aveam nicio șansă de câștig. Ok, mi-a dat tot avantajul, aproape. Am un plus 0,6, plus 0,4. Da, și e în favoarea lui dacă schimbă. Am crezut că nebun G5 e bună. Da, băi, a avut mutarea asta de tură C8. Tura aia la H4 a fost slabă, rău. Ah. Da, bine, mai aveam 4 secunde. Da, ok. Hai, mai sunt două runde? Nu, mai e o rundă, cred, nu? Nu știu. Că aveam 5 din 8. Da, asta trebuie să fie ultima rundă, că e 9-4-6. Ok. Ne joacă siciliana închisă. Ok, o să citesc ultimul comentariu după aia. Că am văzut un comentariu mai lung. 6. Am mai jucat sicilian de mult timp și nu prea mai știu. Ok. La un moment dat jucasem și cal H6. Venea să joc E6 și cal la E7. Nu știu ce e greșit cu mutarea asta. Dacă joc pur și simplu D6, natural, și cal F6. Dar E6 și cal la E7, el vrea să-și pună nebunul pe C4, ceea ce nu mă impresionează deloc. În general, asta e strategia lui Botvinnik. Ok, păi și aici joc D6 și trebuie să iau o decizie cu pionul. Nu? D6, cal la E7. Da, e un pic cam neplăcut. Pot să fac rocada. Și nu văd ce e greșit. Rege H8. După aia bat pe E5 eventual. Ok, asta nu înțeleg. O să iau de asemenea. Bat. Șampion în plus. Ok. Aici pot să iau nebunul, pot să iau calul. Cred că iau nebunul și după aia încerc să iau dama. Calul ăsta nu stă bine. Păi o să vezi ce poate cal G5. Wow, a jucat direct cal G5? Zici că știe varianta. Mamă, ăsta iar mă joacă în timp mare, 3 minute, eu am 1 minut 30. Deci asta. Nu. Foarte așa. Da. Foarte enervant. Sunt de enervant. Cal de 6, hold on. Cal de 6, poate, rege, poate, plec, cal F5. Mamă, am dat misclick. Lol.
Lol, ăsta ajunge pe YouTube. Deci ăsta o să-i fac un YouTube short. Doamne ferește, m-am gândit 1 minut și 30 de secunde și după aia am dat misclick cu tură de 7. Da, frumoasă ultima rundă. Măcar am făcut content. Băi, nu se poate așa ceva. Are albul avantaj. Deci, eu nu înțeleg cum poate să joci. Da, aici e instantaneu. Da, aici câștigă, are avantaj, ok. Păi și atunci de ce dădeam plus 0,3? Plus 0,6, băi, a jucat instantaneu. Un jucător de 1784, 1800. Acum mă oftic. Dar vreau să fac un YouTube short cu telefonul. Ok. Hai să fac un YouTube short cu telefonul, hai. Deci ies de aici din stream. Da, deci turneul e nereușit, dar streamul este și mai nereușit. Ok. Dacă știți persoane noi care n-au dat subscribe încă la mine pe canal, puteți să-i invitați. Și ia să vedem cum facem un YouTube short. Dăm aici plus la telefon și hai să vedem. Și eu să zic așa. Salutare la toată lumea, în poziția asta, adversarul meu a jucat instant, are 3 minute, eu am 1 minut 51, m-am gândit 1 minut 30 și după aia am dat misclick. Cu tură de 7 și mat, calfe 2. Incredibil. Ați mai văzut vreodată așa ceva? Cu cei doi cai să te dea mat. Doamne ferește! Doamne ferește! Mi-am făcut cruce. Ok, asta e stream-ul. Sper că v-a plăcut. Sper că v-am făcut să râdeți. Nu, la final trebuie să joc pur și simplu tură F8. Deci asta e mutarea de luat în considerare. Mi-a calul și joc H6 și după aia vine cu calul aici sau ceva și se continuă. Dar mie mi se pare incredibil. Cum poți să joci 15 mutări? 15 mutări, scuzați-mi franceza. Instantaneu. Băi, instantaneu, instantaneu. Unde am pierdut avantajul? Ce am greșit în partida asta? Mi s-a blocat. Ok. Deci E6 nu e neapărat cea mai bună. Se pare că A6 și D6. De ce ai jucat A6? Nebun C4, E6 acum, ok. Da, oricum, engine-ul ăsta e unul mai slab decât pe chess.com sau pe ChessBase. Da, în fine. Da, știam că D6 e un pic cam instabilă. Deci aparent D6 nu e cea mai bună. Păi și ce trebuie să joc? Deci nici E6 nu a fost bună. E6 nu e bună după E5. Ha. Ok. Deci D6 trebuie jucat. Ok. Am mai jucat variantele astea. Și am mai văzut E6, mi-au mai jucat oamenii E5. Uneori am pierdut, alteori am câștigat. Nu credeam că e atât de rea. Ok, nebune 2. Și la nebun C4. Am lag enorm. Nu știu de ce am atâta lag. Ok. Cum să pierzi atât de rău? O să pun denumirea la YouTube Short. Aș putea să mai fac încă un YouTube Short. Da, mă rog, asta e deschidere. Problema e că la un moment dat îți dă F5. E și o partidă a Nishigiri cu nu mai știu ce jucător, dacă Magnus Carlsen sau altcineva. În fine, cred că am terminat turneul cu 5 puncte din 9 și e clar că nu luăm premiu. Hai să intrăm pe tournaments. Da, varză. Dar se putea și mai rău. Se putea și mai rău. Măcar ne-am prezentat. Și într-adevăr am estimat corect, cam 2 ore a durat turneul. Merge în lag și laptopul și streamul. Page unresponsive. Trebuie să mai eliberez chestii de pe laptop. De la filmările astea mi-au ocupat o grămadă de memorie. Vreau să intru în turneu, vreau să văd cine câștigă și clasamentul. Ok, hai să punem niște hashtag-uri la YouTube Short, hashtag chess, hashtag YouTube, hashtag short videos, hashtag România. A zis cineva că îmi trebuie mai mulți oameni pe canal. Într-adevăr, îmi trebuie mai mulți subscriberi, dar asta trebuie să mă implic eu mai mult. Și am jucat Varza acum, deci poate nu merită atât de mulți subscriberi. Cel puțin ca și șahist. Dar ca și speaker, ca și antrenor, eu cred că sunt destul de bun. M-am lovit la cot. Ok. Nu știu de ce am atâta lag. Dar s-a găsit momentul perfect să-mi dea lag acum, să-mi dea crash. Mai sunt și pe stream.
301 subscriber. Am câștigat un subscriber din stream-ul ăsta. Hai să mai intrăm înapoi pe live. Dar oare mi s-a terminat live-ul? Ce se întâmplă? De la live o fi așa? De laggy? De ce e atâta lag? Nu, încă mai sunt în live, cred, nu? Live chat. Deci am primit un ultimul comentariu, rege E3, să te duci cu regele să aperi slăbiciunea pe C5 și după dai drumul la A și B. Corect, Paul Câne. Da, în aia, dar avea și el pionul H în finalul ăla de mai devreme. Avea și el pionul H și trebuia ținut. Ok, hai să intrăm înapoi pe site. Nu știu ce s-a întâmplat. În ultimul timp am foarte mult lag. Am o grămadă de lag. Cum intrăm înapoi la turneu? Tournaments. Ok, Friday. Daily Blitz. Nu, Friday astăzi. February. Friday. 27, nu? Uite, Endgame Weekly Cup. Gata, am reușit să dăm click. Mai cam ciudată platforma. Da, 5 puncte din nou. Ce surpriză. Ia, cine a câștigat? Cine ia premiul? 8 din 9, da. Fii the master, don't resign. Hello, Lichco. Uite, zisese cineva în chat că zisese cineva în chat, how are you so good, hello, Lichco. Văd un comentariu aici, so many cheaters. Sunt unii care scriu în rusă, but we don't know what's going to happen to people that have faced cheaters. E posibil și eu să fi dat de cheater. Nici nu m-am gândit la chestia asta. Poate de asta jucau așa de repede. Poate de asta jucau instant. I scored 6 out of 8. One game I lost. Ăsta Molotov, Alexei. Oh, come on. Molotov. Alexei. I had such a good position against you. But you won deservedly. 100 more. Good game event. Uite, zice cineva că I have 3050 blitz on chess.com. He destroys me like nothing. Cum are mă ăsta? The Master 04. Mamă, are 3050. Băi, am jucat cu maestri și mari maestri aici, e incredibil. 5 puncte din nou, nu e mare chestie. Da, ăsta a fost turneu. Am jucat mai bine, am jucat mai rău, poate unii... Da. Voiam să scriu că I have... voiam să zic că am și eu 2500 pe chess.com. Bro, I have on chess.com all formats. Bine, acum eu sincer nu prea mai joc de 2500. Am scris că am 2500 pe chess.com, dar na, ăla e peak rating. În ultimul timp n-am mai jucat Blitz și așa. I have the same cut pack is ridiculous. Da, se oftică mulți în chat. Și noi ne-am ofticat un pic, dar a fost amuzant. Nu ne ofticăm. Nu mai pasă, sincer. Erau buni banii, dar oricum nu era nu erau mari premiile. Primul loc $120, locul 2 $70, locul 3 $45, locul 4 $25, locul 5 $15. Poate maxim locul 5 speram. Locul 5, câte puncte a făcut locul 5? 7 puncte, nu? Locul 5, 7 puncte, 7 din 9, 0 ofts. Da. Deci dacă făceam 7 din 9, aveam o șansă. Când am zis. Și random streamer primește și ăsta, $25. E și premiu pentru random streamer. Hai să dăm follow pentru social media. Nu suntem sore loser. GG. Nu o să zicem cheat. Cine a dat cheat să fie sănătos. Le fac un pic de reclamă acum. Le-am dat subscribe. Endgame.ai. Asta e platforma lui Hans Niemann. Da, face treabă foarte bună. Pe Instagram am dat deja follow. Puteți să le dați follow. Vă mulțumesc pentru stream. O să intru și pe Discord, pe serverul lor, o să le dau join
și să le dau un follow și pe X. Ar trebui să-i dau follow și lui Hans Niemann pe X și accept invite. Nu mă lasă, că nu sunt conectat pe Discord. Eu în ultimul timp n-am mai folosit Discord oricum. Dar hai să-i dăm măcar follow pe Twitter. Și în fine, cam atât a fost live-ul. O să ne pregătim să încheiem. Sper că v-a plăcut. Voiam să salvez partidele. Stați așa, că vreau să salvez partidele, că mi-au plăcut partidele cât de cât. Partida aia de 100 de mutări, unde am jucat cu Albu, chiar mi-a plăcut. Uite, Recent Games. Uite, pot să mă duc pe turneu și să mă duc pe mine. Stai, nu. Mă duc pe mine și pot să copiez PGN-urile. Deci hai să facem așa. Asta, ultima muncă, ultima treabă și vreau să le salvez pentru, nu știu, le fac un studiu. Pe toate. Deci copy PGN sau share. Așa e cel mai bine. Poate share pe WhatsApp. Dar le fac direct studiu pe Lices. Facem studiu pe Lices și salvăm partidele. Că e bine să le ai. Știți, poate le mai arăt la copii, la elevi, poate, poate mai, poate le mai analizez, nu știu, mă uit și eu ce am făcut greșit, habar n-am. Uh, și lices îmi place mereu să folosesc. Deci hai să vedem. Partide, turneu, endgame.ai 27 februarie. Uite, ca să fie ca la carte. R1. Și uite, pot să pun PGN aici. Lipește. Ia să vedem, o să se pună. Gata, ia uite, s-a pus partida, ce mișto e licesul. Ia uite, am pus partida, ia uite ce repede. După aia mai creăm un capitol, dar să n-am lag, să... Are destul de mare lag platforma asta. Văd că merge destul de bine totuși la partide. Și primul merge bine. Dar eu am netul foarte, foarte slab. Trebuie să ne rezolv problema netului. Ok, pe asta nu știu de ce le salvez. Hai să le salvăm oricum. De ce nu? Adaugă un nou capitol. R2. Lipește textul. E simplu să le salvezi. Poți să învăț, poți să învăț pe elevi, poți să învăț și pe voi să salvați partide, de unde vreți. Ok, runda a treia. Ok, primele două le-am câștigat prea ușor. După aia am dat de cheater. Firguja. Cu asta am mai jucat pe platforma asta când am scorul 1-1. Da, ăsta a făcut sacrificiul ăla de calitate, mi-a jucat Jobava London. Chiar sunt foarte nepregătit împotriva la Jobava London, se pare. Deci uite, hai să dăm export, să dăm copy PGN. Facem aici R4, nu, R3, scuze, R3, runda a treia. Uneori vă zic sincer, vă mai zic niște povestioare înainte să închid stream-ul până le pun. Și aici am greșit din deschidere, practic. E foarte enervant Jobava London. Adică, în ultimul timp, dacă cineva îmi joacă... Asta mi-am pregătit pentru turnele de la Timișoara / Băile Felix. Dacă îmi juca cineva de exemplu, London System direct, voiam să joc C5 direct. Și la asta, nu știu, pot să joc calce 6 și după aia E5, de exemplu, calce 3, E5. Cred. Cred că merge. Și D4 și nebunia la C5, fără cal F6. Dar dacă îți joacă calce 3, ce face aici? Cal F6, nebun F4. Asta e întrebarea. Eu am jucat A6 și A6 nu e atât de bună. Deci vedeți, E6, intuiția mea e bună. Aici cal A6, E3. Da, mă, deci așa trebuie să joci, pur și simplu. Asta, da, mă, B6 și e ok. Așa o să joc eu data viitoare. Ok. Deci foarte nepregătit împotriva la Jobava London. Că aici a obținut o poziție foarte bună. A6 ca să nu permit cal B5, dar e o pierdere de timp. Să joci și A6 și nebun F5 și structura asta de pioni e prea ambițios. Da, cale 2 și C3 și nebun de 6 e gafă. Nici nu mi-am dat seama că e gafă, trebuie să mă întorc înapoi. Deci n-am... Aici trebuia pur și simplu să bat și pur și simplu ar trebui să obțin o poziție egală, efectiv. Da, asta era planul meu. Vedeți că toți joacă la păcălire, efectiv. Da, aici e plus 2, am văzut deja asta. A avut plus 1 toată partida, plus 2 și n-a reușit să recuperez. Asta am văzut deja, ok, hai. Oricum, cei care ați intrat mai târziu pe live și nu ați văzut deja partida asta, puteți să dați vrăp, puteți să vă uitați la primele partide, puteți să le vedeți. Eu doar copiez PGN-ul și salvez pe lices, în studiu. Mamă, ce noroc am avut câștigând partidele astea. Da, voi 5 din 9, 5 puncte din 9 e
Greu. E greu. Ultima rundă am pierdut în două mutări. Eu sunt impresionat, sunt șocat că n-a zis nimeni nimic în chat. N-a început nimeni să râdă. Uite, o să pun eu niște emoji. Nu prea sunt pe divertisment oamenii. Uite, o să pun eu niște emoji. Ultima rundă, mat de cai. LOL, a fost atât de amuzant, adică m-am gândit un minut și 30 de secunde, dacă joc asta, joacă asta, joacă asta, joacă asta, un minut și 30 de secunde m-am gândit, mai aveam 30 de secunde, boom, mouse slip. Uh, mi-am mișcat mouse-ul din greșeală și după aia am pierdut, m-a dat mat. A fost atât de amuzant. A fost rea amuzant. Ok, deci runda a 5 am ajuns la runda a 5-a. Uite măi că se uită și Firearm. Se uită Bogdanel. Să trăiești toată lumea care m-ați urmărit. Sper că ați învățat ceva nou de șah acum. Și e bine că a fost turneul destul de devreme. Sper că apreciați că n-am mai rămas la sală și am făcut efortul ca să fac stream-ul și să intru la turneu. Pentru că azi aveam sparring-uri la Muay Thai. Cred. Sper că cred că au făcut sparring-uri. Oricum am renunțat, m-am dus doar la... N-am mai rămas la al doilea antrenament de încă o oră jumate și e și într-un fel bine, mă culc și eu mai devreme. Ar trebui să mă culc mai devreme. Deci, runda a șasea mai trebuie... Uite, băi, am jucat și cu un maestru FIDE. Am pierdut, dar am jucat cu un maestru FIDE. Da. Băi, e greu șahul. Lăsând gluma la o parte, să măestrești șahul, să fii un maestru, să fii un jucător bun, trebuie să fii odihnit, trebuie să fii liniștit, trebuie să fii foarte calm, trebuie să fii glumesc, trebuie să fii râzând, nu trebuie să-ți omori nervii, capul, să-ți albești părul, deși sunt mulți care au părul alb și dezvoltă probleme psihice, dar combați asta prin sport, combați asta prin activitate fizică. Ar trebui mai multă conștientizare pe tema asta. Uite, bă, 100 de mutări. Bă, cât am jucat cu băiatul ăsta cu Molotova, Alexei. Bă, și ce era să ține miza. Costă bani pentru a face cont pe Endgame? Nu, nu costă bani. Nu costă bani, este gratis. Pe platforma asta, pe endgame.ai. Ia să las un link. Uite, o să las un link. Imediat o să las link după ce adaug aici R7. O să copiez și las un link și în descrierea streamului, o să editez un pic streamul, dar o să las un link în chat aici. Puteți să scrieți endgame.ai. Foarte interesantă platforma. Hai să scriu aici că am o notificare. Da, am o notificare de la Friends, pentru că eu mă uit la show-ul Friends. Mult mai mișto. Mult mai bine. Uite, încă un abonat, 302 abonați. Ar trebui să fac stream mai des. Ar trebui să fac stream mult mai des. Uitați, o să vă las aici link în chat, endgame.ai și în descriere. Vreau să editez descrierea. Da, descrierea o editez de-abia după. Ba nu, pot să intru aici la editează videoclipul și pot să intru aici. Nu pot să cred că în continuare am descrierea cu puteți să mă susțineți cu o donație oricât vreți voi la cont de Revolut Mihai XD3G. Lol. Too funny. Băi, mă bucur măcar că râd și e amuzant. Streamurile mele măcar sunt, înainte de toate, pline de educație, la un moment dat, pline de divertisment. Aș vrea să zic. Eu sunt o persoană destul de optimistă, liniștită, zâmbăreață. M-am bucurat de partea asta că măcar am văzut o combinație, o cioacă și l-am făcut mat. R8. Ok, mai am depus partida asta și după aia ultima partidă și gata. Mamă, multe partide câștigate cu negru. Fie că am jucat eu cu negru, fie... Mamă, înseamnă că am avut foarte, foarte prost scorul cu albul. Wow! Înseamnă că eu, sicilian, am stăpânit-o bine și, de fapt, eu sunt jucător de D4 mai bine. Înseamnă că E4, uitați, de exemplu, runda a 5-a, am pierdut cu E4. Mi-am propus turneul ăsta să joc numai E4 și siciliana, dacă nu joacă cineva. Am vrut să joc și Grunfeld, dar nu știu de ce n-am jucat Grunfeld. Da, mă rog, hai că mai am una de pus, mai am o partidă. Oricum, foarte bună inițiativa lui Hans Niemann și lui Endgame.ai. Îmi imaginez acum că nu doar Hans Niemann se ocupă
platformă de și așa mai departe. El joacă turneul la Prague Chess Festival. Uite, aș mai putea acum să comentez un pic partidele de la Prague Chess Festival și după aia să ies, să închid stream-ul. Mai sunt 3 persoane și aia e. Jedi Daniel a dat subscribe. Probabil Jedi Daniel și-a mai făcut un cont. Nu. Credeam că mi-a mai dat subscribe înainte. Sau poate se uita la mine, mă urmărea fără să-mi fi dat subscribe. Nu se știe. Nu știm niciodată. Deci, în fine, cam asta a fost turneul. Cam știm ce am făcut greșit. Se pare că nu sunt suficient de bine pregătit în E4, dar am jucat bine cât de cât. N-am jucat rău. Aș vrea să zic că nu sunt suficient bine pregătit pe ceas, la timp scurt, la Blitz. Voiam doar să ne mai uităm poate un pic la partidele de la CES, de la, um, de la Prague Chess Festival, că nu am apucat să văd nicio partidă și dacă tot am stream-ul pornit, de ce nu? Că poate rămâne pe YouTube, poate cineva să mai uite și puteam să închid stream-ul și să mă mai uit. Vă recomand să vedeți partida Hans cu Gukesh. O să o arăt repede. Eu am mai văzut-o până acum. Am văzut-o pe Instagram, a postat cineva un reel. Deci, practic, ce s-a întâmplat? E o partidă de lungă durată, a ieșit remiză. Negru a câștigat un pion aici. Aba nu, a sacrificat un cal. A sacrificat un cal pe 2 pioni. Și după aia are inițiativă de lungă durată. Are 3 pioni pe cal. Și are atac. După aia a dat și o tură. Deci are o tură în minus, negru, dar și o recuperează pentru că poate oricând să o ia. Are compensație foarte mare. Și în continuare are piesă în minus. Hans Niemann, despre el vă ziceam. Hans Niemann, asta e platforma lui, Endgame.ai. Și în fine, partida s-a terminat în remiză. Au fost șanse de ambele părți, dar mai mult șanse de partea negrului. Hans Niemann îmi place foarte mult ca atac, joacă exploziv. Sunt chiar curios câte puncte are. Ia să vedem câte puncte are. A pierdut cu Aravint. Mamă, și-a jucat și cu Nodirbek Yakuboev. Remiză cu negru. Ok, hai să vedem cum a pierdut cu Aravint. Ok, și hai să salvăm partida asta pentru că în librărie, pentru că da, Super GM, la colecția noastră de 60 de partide. Eu când mă mai duc la turnee ar trebui să-mi pun colecția și pur și simplu să revizuiesc partidele astea. Nici nu m-am gândit la chestia asta. Data viitoare la următorul turneu pe care îl joc, nu știm când, că poate fac o pauză de la șah, de la jucat turnee. Voiam să joc unul la satul mare, dar cel mai probabil că nu știu dacă o să-l joc. Vedem. Dacă mă concentrez doar pe a fi antrenor, o să iau pauză complet de la turnee. Ideea e că, salvând partide mereu și fiindcă le bag aici în colecție, data viitoare când joc la un turneu de șah, pot să le revăd și să mă pregătesc. Ia să vedem cum a pierdut Hans cu albul. Asta e partida italiană, de fapt e Philidor Defense, Hanham Lion Variation, varianta leului. Aici, de regulă, probabil că ar trebui să joci H3 și F4, nu? E mai bună? Și asta e destul de bună, continuarea la alb. Ți-ai scos piesa. Ok, și a manevrat calul. I-a creat niște slăbiciuni în stilul lui Fischer. E aproape egală poziția. Cal de 3 și acum, cu C5 îi prelua inițiativa. Aravind. Ok, au fost 20 de mutări. Deschiderea a fost un succes pentru Aravind. Aravind e un jucător foarte bun. Are, cred că până în 30 de ani, e mai bătrân, să zic așa, din generație. Cred că are 27 sau 28 de ani. Chiar sunt curios câți ani are. How old? How old is Aravind Chess? Am scris Aravind Chess ca să se înțeleagă de la șah. E născut în 99, deci o să facă 27 de ani în 2026, deci are 26 de ani. Și îmi trebuie sticla de apă, 2 secunde că mi-e foarte sete. Extrem de sete. Da, deci văd că din partida asta Hans Niemann n-a obținut niciun avantaj aproape, sau aici? Are un avantaj. Momentan are piesă în minus, negru are piesă în minus, dar atacă 2 piese.
Și calbe 1 e cea mai bună, cu avantaj. Pe care a găsit-o. Wow. Ok. Avea avantaj mare. What is this? Ah, îi prinde piesa? Wow. Cum a pierdut Hans Nim în partida asta? Mamă, acum mă simt mult mai bine. Vedeți? Se întâmplă și la case mai mari. Incredibil. Fai de capul meu. Aici albu are o piesă în plus. Nu pot să iau calul pentru că sunt legat. Dar avea cale 7. Oare e mutare unică? Oare este mutare unică? Ce mă, de ce nu mă dă mai multe linii? Engine lines. Ok. Bro, vreau să văd mai multe linii de engine. Cloud analysis, save. Îmi dă de o singură linie. Care e problema cu Calfe 4? Și Calfe 4 A, ba nu, nu mai Ba da, păstrează piesă. P4, cal de 1, damă C4, cale 2, e bun așa. Damă B2, B3. Șpionii ăștia sunt suficient pentru a ține remiza. Aparent 2 cai și 3 pioni. Dar cale 7 câștiga, a? Ideea e că dacă bați, bați. Și cu nebunul pe tablă e mult mai bine să-l ai. Chiar dacă îți strici un pic pionii. Păi și dacă nu ia și joc rege flop. Dama A5. Wow. Wild. Foarte sălbatică varianta. Dacă iau aici e remiză. E 0-0 pentru că iau și iau. Sau îl dau șaheten, că altfel pierd. Trebuie să-l dau șaheten, că altfel pierd. Deci, trebuie să bat. Rege e 6, trebuie să bat aici. Și iarăși rămân cu piesă în plus. Cal în plus. Și regele e extrem de expus. Cal A2. No, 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 no. Cal A2 plus 4. Mamă, ce poziție. Cale 4 e mai rea, dar și asta trebuie să câștige. Noapte bună. Da, mulțumesc de vizionare, noapte bună. Da, dar nebun de... Mamă, e gafă, are plus 1 Aravin după nebun de 3. Wild. Pentru că ia pe G6, feia la G6. Și acum a egalat piesele și are pionii ăștia. Are 2 pioni în plus, Aravin. Mamă, nici măcar n-a reușit să țină remiza. Damă F7, mai exact. Cal pe 5. Calea la B5 asta. Și bat aici. Și încerc să țin aici remiza. Și damă de 6. Dama E6 nu mai atacă nebunul. Ai atacat și nebunul, ai atacat și pe G6. Cal F5, mutare unică. Mamă. Îmi pare rău de Hans Niemann. Băi, ce mutare a găsit! Wow! Șah damă. Băi, ce flex e mutarea asta. Ia să-i putem să-i punem, voiam să-i pun două semne de exclamare. Dar nu mă las. Da. Salut, Alexandru Sebastian, 8625. Să trăiți, să trăiești. Nu te-am mai văzut pe canal. Mulțumesc de vizionare. Acum ne pregătim să încheiem și noi stream. Da, și la bătuta Ravind aici. E, da, destul de așteptat. Da, să mai încerci asta, dar e aici și pionul H se transformă. Da. Ok, o să salvăm și partida asta. Greu turneul pentru Hans, cred că scade minus 10. Nu, minus 5,4. Hai că nu scade așa de mult. Nu scade așa de mult. Trebuie să câștige una, trebuie să puncteze neapărat. Mâine, de exemplu, că mâine are albul cu Parham. Trebuie să-l bată pe Parham sau pe altul și își reface el și aia e. Ok. Hai să vedem. Sunt curios de Nodirbek, Abdusatorov. Ce face Nodirbek? Nodirbek. De cât timp joci șah? Joc șah
Păi știu să mut piesele joc de când sunt mic, de la 4 ani și de jucat în turnee de vreo 8 ani de zile, joc în turnee, cam așa, 8-9 ani, ca să-ți răspund la întrebare pe scurt, adică m-am reapucat. Uite, l-a bătut pe Aravint, Nodirbek. Ia, acum a făcut remiză cu Vincent Keimer. Ia, uite, acum joacă D4. Ce frumos, Nodirbek joacă D4. A jucat turnee cu E4. A jucat. Uite, vezi, așa trebuie să joci. Turneul, un jucător universal. Și eu am jucat D4. Ok? Și n-a obținut niciun avantaj aici. I-a dublat pionii, joacă împotriva pionului izolat. Pare că albul are un mic plus. Are un mare plus, de fapt. Mamă, plus 1. Are plus 1. N-a reușit să convertească. H3, ok. H3 e mai exactă. Și timpii pe ceas cât s-a gândit aici? De ce nu mi-apar timp? A, uite, mi-apare aici în stânga. Nu știam unde să mă uit. 58 de minute. Foarte convingător, foarte încrezător joacă. Dar i-a luat 9 minute să facă mutarea asta. În fine, nu o să mai stăm mult, că e deja 10:21, s-a terminat turneul nostru. Ai ceva experiență când îți iei titlul de CM? A, dacă te referi la titlul de candidat de maestru, experiență, nu știu la ce te referi neapărat. Uh, Am experiență, pentru că ți-am răspuns la întrebare că joc șah în turnee de 8 ani. Dar, da, nu sunt foarte departe să-mi iau titlul, adică o să am 2130 Elo la Classic. Dar nu știu dacă mai joc în turnee la Classic prea curând. Uite, aici Nodirbe Capdusatorov avea avantaj clar. Da, putea să ia nebunul și după aia să-l preseze cu cal de 3. Ok. B4 și stă mai bine. A văzut-o? Nebun B5. Da, mă, avea o poziție foarte bună. Cum a reușit să-l remizeze Kaimer? Trebuia să-l bată pe Kaimer. E foarte bun Abdusatorov. E în foarte mare formă. Abdusatorov. Ai permis nebune 3 aici. Trebuia să joci F4. Da, dar era unică și s-a calculat 2 minute. Și a crezut că poate dă pionul ăsta și pune regele mai în siguranță și pune calul mai bine, probabil. Și atacă aici. Se pare că are suficient contrajoc dinamic. Și n-a pus să iei pentru că îți ia pe A3. Trebuie să joci A4. Da, da, și aici e egală. Bine că n-a pierdut-o. Bine, nu prea avea cum să o piardă aici. Au repetat poziția și aia a fost... Dar foarte bine a jucat deschiderea. Sau mai bine zis, foarte rău a jucat deschiderea Kaiman. Dar foarte bine l-a presat Abdusatorul încă din deschidere și n-a fost să fie, dar rateu. Și cum l-a bătut pe Aravind? Hai să vedem cum l-a bătut pe Aravind. Hai să mai vedem una și gata. Uite mai, Aravind joacă Filidor. Hai să vedem cum batem Filidorul. Era la un moment dat când Magnus recomanda o variantă împotriva Filidorului. Asta, F4. A jucat Magnus. Puteți să vă uitați la streamul lui. A jucat vreo 2 sau 3 partide online. Puteți să-i vedeți partidele online de la Title Tuesday și le-a câștigat. Și zicea că don't tell anyone, adică să nu zici la nimeni că ăla e antidotul împotriva lui Filidor. E atacul austriec se numește, într-un fel. Un F4. Uite mă, a jucat la fel ca și Hans Niemann. Deci Hans Niemann a zis să-i repete asta lui Aravind, dar Aravind a învățat din greșeli. Dar bine, tot obținuse o poziție foarte, foarte bună și Hans Niemann. Dar a pierdut partida. Și aici are avantaj? Nu direct. Nu! Tot Aravind a jucat, a egalat. Are un mic plus chiar Aravind. Și cum a pierdut? Și are și mai mult timp pe ceas. Mama avea plus 2 aproape. Păi ești nebun, a pierdut-o pe asta Aravind. Vai de capul meu. Mamă, câte gafe la turneul ăsta, la Practice Festival. De 4, greșeală. H5, îți faci un lof la rege și continui cu poziția bună. Are un pion în plus, negru. Are un pion în plus. H5, pur și simplu ții poziția. Că aici cale 4. Are șmecheria asta cu cale 4, unde nu poți să iei pentru că am asta cu șah
Și după aia ți-au tura. De fapt, poți să intri în varianta asta și nebune 1 și tot ai un mic plus cu negru sau e 0-0, dar dai tot avantajul și îți pierzi tot avantajul. Dar de la îți pierde tot avantajul cu negru până la a pierde, încă mai are un mic plus negru. Puțin nebun fel. Mutări de mic plus erau H6 sau calghe la E7 cu egal pe plus. Sau tura E7. Dar nu nebun F8 și acum e aproximativ egală, dar tot are un mic plus pentru că n-a găsit cele mai bune continuări Dusatorov, Nodirbeck. În continuare are pion în plus negru. A, și cum a pierdut-o? F3. A intrat în criză de timp. 1 minut și 30 de secunde contra 3:41. 3:49. Vedeți, măi, oameni buni, domnilor adulți și domnilor copii. Adulți și copii, vedeți, șahul se joacă și pe tablă și se joacă și pe ceas. Deci, într-o poziție egală, unde negru are pion în plus, dar probabil că o să-l dea. De ce pierde negru? Pentru că are mai puțin timp pe ceas. Și emoții, și nervi, și acum a dat pionul în condiții mai slabe. Are un mic plus, acum albul, și asta este o gafă. Dar este o gafă pentru că lași să împingă pionii. Îi lași să-ți arunce calul cu H5. Poate să joace și asta, poate să joace și tură B8. Nebunul e prea pasiv, calul e prea pasiv. Da. Și pierde piesa aici, nu? Da. Dintr-o dată, Nodirbeck Abdusatorov i-a luat doi pioni. Și a îmbunătățit și toate piesele. Are pion liber, poziție mai bună. Totul s-a întâmplat în criză de timp. Și acum iar a intrat în criză de timp. 2 minute, 1 minut. Da, mai, deci șahul se joacă și pe tablă, se joacă și pe ceas. Trebuie antrenat ceasul foarte mult. Mulți jucători nu realizează chestia asta. De exemplu, eu, în turneul pe care l-am jucat mai devreme, de Blitz, foarte lent sunt. Am jucat foarte încet, foarte lent, foarte neinspirat, foarte negrăbit, binișor pe tablă, dar am pierdut multe partide din cauza ceasului. Cum a zis Magnus, uite, vă dau un citat de la Carlsen. Carlsen a zis Uh, if you lose, deci ca să traduc ca să zic în română, dacă pierzi o partidă de șah, ori ai fost prea încet, lent, pe ceas, ori ai fost prea slab, ori o combinație din amândouă. Deci ori ai fost, ce să mai, brutal. Asta e citatul brutal, e un comentariu brutal de la Magnus Carlsen. Dacă ai pierdut o partidă de șah, ori ai fost prea lent, ori ai fost prea slab, ori o combinație. Ori o combinație, ori ai fost și prea lent și prea slab. Deci ăsta e adevărul. Înțelegeți? Ăsta e șahul. Da. Ce să mai vedem? Aici David Anton l-a bătut pe Jordan Van Forest. Mamă, l-a bătut pe Gucheș? Wow. Drama. Drama. Gucheș momentan se chinuie, n-a câștigat nicio partidă, săracul. Are foarte mulți fani, dar are și foarte mulți hateri. Din păcate, Gucheș. Am văzut mulți oameni care i-au dat hate. Deci e o spaniolă clasică, Rui Lopez. Mamă, dar varianta clasică. Asta e... Cum se numea? Nu Winauer, nu. Steinitz Variation, nu mai știu. Morphy Defense Close, Rui Lopez. Am uitat cum se numea asta. Mă iertați, chiar am uitat. Și n-am jucat cu H3. Adică puteai să joci H3, Rocada și acum D4. Și e varianta aia clasică. Wow, a fost un brilliant. I-a făcut un brilliancy. Să vedem. Deci a pus nebunul pe G4, să juca fără H3. Asta credeam că e un pic egală. Ha, deci nu e egal. Albul are avantaje aici. Da, de asta nu se mai joacă varianta clasică. Dar Gukesh, ok, nu prea folosea engine-ul înainte, când era mai mic, dar acum a început să folosească engine-ul. E un plus 0,5 plus 0,6. Pentru necunoscători asta înseamnă un avantaj de jumătate de pion. Adică un avantaj pozițional pentru că îți scoți piesele mai repede și ai mai multă coordonare, calul lui e pe margine, are niște slăbiciuni aici, ca să explic și trebuie să-mi facă încă rocada. Ceea ce face acum, dar albul, cum să explici avantajul albului? Pur avantaj de dezvoltare și negru are câteva slăbiciuni, nimic mai mult. Atâta. Și a jucat mutări unice, asta a fost mutare unică.
Damă B8 gafă. Wow. De ce e gafă? Stați așa, că n-am văzut. N-am văzut continuarea. Bine, de fapt am văzut-o acum. Am văzut-o. De ce e gafă, chat? Scrieți în chat cine mai sunteți. De ce e greșeală gravă? Întrebare întrebătoare. Ce joacă albă aici? Mamă, da. O grămadă de gafe a tras Gucheș în ultimul timp. Hai să vedem. Bine, se mai uită 5 oameni și nu știu dacă știu să scrie, dacă lasă comentarii. Mi-ar plăcea să-mi cresc mai mult engagement-ul la videoclipuri. Deci albul mută și găsește o continuare foarte bună. Nu știu dacă aveți chef să vedeți. Bine, de fapt am lăsat notațiile. Ok. Deci, văd că nimeni n-a scris niciun comentariu și nu știu dacă în continuare vă gândiți. Aș putea să vă dau un indiciu. Încercăm să atacăm regele, încercăm să atacăm și piesele astea. La cal de 5. Salut, salut Mircea, Mirceal Spas, Mirceal Spas. Da, tura e ala de 4 e mutarea corectă. Dar hai să vedem. După cal de 5 este o idee și s-ar putea să fie bună. Întrebarea mea dacă bate. What? Probabil că se apără aici. Ba chiar e așa aici. Da, se pare că se apără. Se apără. Mutarea corect. Sunt chiar curios ce zice engine-ul. Cal de 5 se pare că nu e bună. Nu contează. Am închis evaluarea engine-ului. Oricum și-am făcut foarte multe greșeli în partidele mele de la Blitz. Nicio. Probabil tura ala de 4 trebuie să o vezi. Și ia să vedem cât de repede a văzut Jordan Van Forest. În 5 minute a jucat-o. În 5 minute. Brilliant. Ia să vedeți aici, două semne de exclamare. Și hai să vedem continuarea. De ce? Că n-am văzut tot la engine. E ala de 4, trebuie să joci instantaneu. E5. Deci aparent nu iei dama, că dacă iei dama, îți atârnă calul și nu faci nimic. Deci continuarea corectă este E5. Am impresia că l-am scumat în unele variante. Deci pot să joc asta, asta și să iau nebunul la final, poate. Sau nu știu, chestii de genul. Hai să vedem cum s-a întâmplat. D la C3. La asta mă gândeam, că ți-a calul, damă H4. Asta e o mutare foarte tare. Ameninți punctul H7 și apărătorul este calul. Și momentan negru are tură în plus. Dar trebuie să dea o piesă. Și plus regele e complet atacat. Cal H5 a ales să dea piesa așa, dar după ce iau cu dama, presupun, i-a luat întâi nebunul. Poate e o mutare și mai bună. Ia să vedem, e mutare, da, e mutare unică. Dacă bați aici e greșit complet, pentru că G6 mut și după ce joci, de exemplu, asta, bați și îți ia aici și câștigă negru. Pentru că ți-a oprit atacul și tura își va spune cuvântul. Și pionul mai ales. Deci mutarea unică e să-i bazi nebunul și în continuare ai niște amenințări brutale. Mai degrabă regele e foarte amenințat. Deci probabil că poți să muți tura, asta e analiză, dar după ce joacă asta și e mat. Deci observați, chiar dacă are tura pe nebun, eu te fac mat. Și chiar dacă iei și pionul aici, eu tot te fac mat. Deci are o poziție foarte nasoală Guche și a făcut niște gafe rele, dar mă rog, damă B8 e cam inexplicabil, adică își închide tura rău. S-a bazat pe mutări unice. Și aici am poziția care rezultă 3-6. Că am scăpat, are pion în minus. Vă zic eu, că am scăpat. Oare l-a scăpat, l-a iertat? Da, l-a iertat. Avea E6 aici, mutare unică. Da, bine, e greu să găsești mutările singulare, unice. Da, măi, astea erau mutări unice. Deci îți recuperezi piesa, îți recuperezi tura, ai pion în plus și uite, dama C5 s-a apărat fantastic. Și-a activat dama, presiune și E6. Iar dacă bați aici, dama E4. Deci a jucat cumva
invers. A jucat întâi damă E4 și după aia voia să joace E6. După aia E6 nu mai merge, dar tot a câștigat Jordan Van Forest. Hai să vedem cum a câștigat. Ăla e de la iepure. A, Mircea... ăla e I de la iepure. A, scuză-mă, Mircea Ispas. Sau Mircea Ișpaș. Mircea Ispas, I de la iepure. Îmi cer scuze. Wow, eu am văzut-o în mai puțin de 20 de secunde. După se poate și nebun F6 de la nebun E7, nebun F6. Mi se pare că a dat nebunul pe tură prea devreme. Da, și mie mi s-a părut că poate avea un atac, dar engine-ul îi dă dreptate. Că totuși, dacă joci nebun F6 aici, arată bine, dar până vii cu dama și asta durează una la mână, sau poate trebuie să joci G4 și după aia damă H6, dar are și el mutări. Poate mutări unice, într-adevăr, poate negru are mutări unice de apărare. Uh, Prima idee care trebuie văzută e asta. Și acum nu cred că ai timp. În al doilea rând e apărat cu calul aici. Deci nu cred că ai timp de damă G5, dar poate G4. Și mie mi s-a părut că a dat nebunul prea devreme. Dar aici, de exemplu, întrebarea este, după cale la F6, E la F6 și, de exemplu, damă de 6, mai poți să mai câștigi cu albul pentru că el întotdeauna se lipește de pion și nu îți permite dama H6 și cred că la un tempo se joacă. De exemplu, G5 ar fi frumos dacă apuci damă H6 și damă G7, dar în cel mai rău caz presupun că poate să joace, uite, poate să pună tura pe E8, o pune la schimb, dar hai să nu pună o mutare cu amenințare, să zicem că pun tură F la D8 fără amenințare și îți permit damă H6 și am damă F8 apărare. Deci, într-un fel, a simțit poziția, trebuia să dea nebunul pe tură că nu făcea nimic. Într-adevăr, atacul poate fi parat în cele din urmă. Deci după nebun F6 aici îl parează cu cale la F6 direct. Iar dacă iei pionul, tura E8 îți scade avantajul. Da. Ai G5. Păi da, dar se apără. Se apără. Deci tura E3 poți să încerci. Sau G4 aici. Cal F4. Nu, că se apără. Pune calul pe E6, apără pe G7 și se apără. Da, deci dacă joci, de exemplu, nebun F6 aici, vine cu dama, bine, e mutare unică. Da, trebuie să găsească niște mutări unice. Dar să zicem că nu găsește mutare unică și e +1 la alb. La dama H6 poate să joace cale 6 și se apără. Sigur că mai ai inițiativă cu tură E3, tură H3. Da, e periculos. Probabil la o partidă la șah clasic. Uh, unde nu au acces la engine, dar jucătorii ăștia sunt foarte tari, adică 2754 și Jordan cu 2705, probabil că avea încredere în Gukesh că se apăra. Și de asta i-a luat tura și a zis, bă, ce e în mână nu-i minciună, e vorba aia românească, ce e în mână nu-i minciună, i-a luat tura și a luat pionul și are pion în plus. Dar aici spargerea e cu E6, a vrut să-și recoordoneze piesele și probabil că la dama aia la C3 E6 câștigă, nu? Da, E6 câștigă. Dar l-a păcălit Gukesh. L-a păcălit pentru că i-a jucat tura E8 aici și nu mai ai E6. Într-o dată nu mai ai E6, pur și simplu tura aia la E6. Dar tot l-a bătut, ia să vedem, că tot are un plus 0,8. Damă E3, a pus damele la schimb, E6 a apucat, cred că tură C8 e greșeală. Da, e o mică greșeală că i-a permis E6. Aici pur și simplu trebuie să schimbi, să joci finalul ăsta cu pionul în minus și poate îl ținea Gukesh. Cine știe, cal F4, cal D5, vii din rege, ai pion în minus și încerci să-l ții, dar mă rog, Gukesh, din păcate, săracul a pierdut. A reușit să schimbe pionii, tot nu e atât de clar. Nebunul, într-adevăr, e mai puternic decât calul, dar are pionii puternici. Gukesh aici. A intrat cu tura și face prăpăd. Dă slăbiciunea asta pe pionul ăla. Sau, mamă, ia pionul ăsta? Nu. Da, i-a pus toți pionii pe alb. Nu, a jucat finalul dezastruos. Gukesh aici, eu ziceam, aș fi estimat că e +2 la alb, dar e chiar +3. A jucat dezastruos. Sau cal G7 și cale 8. Da, exact, sau așa se putea apăra iarăși negru. Cal G7 și cale 8. Da, a jucat dezastruos. Din păcat, îmi pare rău pentru Gukesh. Bine, și mai sunt comentariile alea că jucătorii de 1200, de 1400 el judecă pe Gukesh sau pe jucătorii de 2700, 2750, 2600, 2650, dar avem voie să analizăm, avem voie să comentăm.
Ce, la fotbal nu se comentează meciurile, la basket nu se comentează. Și da, analizăm, judecăm, criticăm, nu știu ce. Dar eu tot am mare respect față de Gucheș. Am mare respect și mie îmi place, sincer, Gucheș. A fost o pasă mai proastă, a pierdut. Își asumă și multe riscuri, vă zic. Deci el ar vrea să câștige și cu albul și cu negru. Își asumă multe riscuri pentru că să joci varianta asta e foarte periculos. Nu mai joacă nimeni. Adică toată lumea joacă în ziua de azi. Dacă ajungi aici, joci Breyer. Și poți să joci cu D4, cal BD7 sau poți să joci cu D3, varianta lui Karpov. Toată lumea joacă asta. Cu Zaitsev, tură E8, nebun B7, G6, nebun F8, nebun G7. Ăsta e planul. Dar să joci varianta asta clasică, Cigorin, mă, așa se numește, mă, Cigorin. Îți asumi niște riscuri, mai ales să stai cu regele în centru și să joci și nebun G4. Nebunia la F3. I-ai dat perechea de nebuni, i-ai dat joc ușor și te bazezi doar pe cal de 4. Tot meciul tău te-ai bazat pe cal de 4 și după aia i-a luat de la o oră și 10 minute până la 45 de minute, i-a luat 35 de minute. Nu, greșesc. 25 de minute. 25 de minute s-a gândit pentru damă B8 și a fost gafă. Oare damă C7 era mai bună? General se joacă damă C7. Nu, aici e chiar mai rău. Dar nu, și tura aia la D4 are +1, dar aici nebunia la F6. Nebunia la F6 și cal... A, nu, tura aia la D4. A, da, ți-a târnă. Corect, corect, ți-a târnă. Dar da, să-ți miști, să-ți miști dama... Într-adevăr, trebuie să aperi pionul ăsta. Și atunci, oare nu poți să joci cal D7? Să-ți aperi pionul așa? Mă gândeam că poate ia și cal D5 și nu pot să apăr. Nu pot să fac trasee săgeți. A, cal de 7 era mutarea, băi. Cal de 7 sau tură E8. Uite, vedeți, am găsit-o eu, fără să mă uit pe engine. Cal de 7 și am găsit-o în câteva secunde, într-un minut. Da, uneori jucătorii, asta denotă poate și o pasă mai proastă, poate prea multă încredere sau pregătire foarte, foarte proastă. Pentru că, ok, au jucat 17 mutări, până aici e deja cunoscut cu totul și atunci când începe să joace pe cont propriu Gucheș, gafează. E ceva foarte sinistru, foarte abstract. Și mă rog, nu Gucheș în sine, dar mai mulți mari maestri. În fine. Și Hans Niemann în partida cu Aravin, pe care am văzut-o mai devreme. A gafat acolo. Într-adevăr, nu sunt poziții ușoare, dar, nu știu, în fine. Suișuri, coborâșuri. Cel mai constant care e, exact, de multe ori gândirea dăunează, exact. S-a gândit 25, vă zic eu la Timișoara, eu în ultima rundă, la Timișoara m-am gândit și am pierdut pentru că m-am gândit. Oare am salvat partida? Cred că am salvat-o. Cred că am salvat-o oricum. Așa. Cel mai consistent care mi se pare în actualitate, mi se pare Nodirbek Abdusatorov. Mi se pare foarte, foarte consistent. A câștigat o partidă, a făcut două remize, ok. Cu Vincent Keimer avea poziție foarte bună. Aproape decisivă, aproape câștigătoare. Gândirea chiar dăunează. Vă zic, gândirea și supragândirea dăunează, adică apare anxietate, apare, ia să vedem, cum se numește, copleșirea, înțelegeți la ce mă refer, supărarea, gândirea în exces. În fine, mă pregătesc și o să închid stream-ul pentru că vreau să mă culc mai devreme, să mă trezesc mai devreme și pentru asta chiar trebuie să-l opresc. Dar vă zic așa ce trebuie să, dacă vreți să mai țineți cont de niște anunțuri așa de la mine, o să mai postez zilnic, o să mai încerc să mai postez zilnic, o să continui cu recap-urile. Am terminat cu turneul de clasic de la Felix, o să fac recap la partidele de la Blitz, turneul de la Blitz, după aia recap la turneul de la Timișoara, la campionatul național, așa și na, după ce termin cu recap-urile, o să fac în continuare seria de partide pierdute. Și na, încercăm să mai creștem canalul de YouTube, dacă ajunge la 400 de abonați. Mă gândeam să mai schimb poza de profil la un moment dat sau poza de copertă. Dar în fine, le facem treptat, pas cu pas și cam atâta. Deci cam asta a fost stream-ul, cu bune, cu rele, cu lucruri așa și așa, aproape 3 ore. Ați văzut turneul meu pe care l-am jucat pe platforma endgame.ai și da, 5 puncte din 9.
După aia am văzut partii de la Praxis Festival. Așa ca o concluzie, ca o încheiere, ce să zic. Uite, avem un comentariu aici, să mai faci stream-uri. Mulțumesc, domnul Mircea Ispas sau Ișpaș, sper că am pronunțat bine. Să mai fac stream-uri, da. Păi atunci, dacă azi e vineri, cred că mai anunț. În mod normal aș fi anunțat duminică, pentru că mai făceam stream-uri așa de 2 ori pe săptămână, dar cred că l-aș anunța joi, ca să am și o respiro o săptămână la dispoziție, ca să pot să mai fac recap-urile de la turnee și pot să mă pun în ordine și poate, uh, da, mai pun viața în ordine și alte chestii. Sau aș putea să mai fac un stream duminică, dar știți cum e cu streamurile, ca să se mai adună lumea și să fie engagement, uh, trebuie să fiu și eu mai bun, mai de calitate, adică trebuie să invit oamenii la engagement și să mă dedic mai mult. Nu știu dacă să-l pun joi sau duminică. Poate mai fac un stream duminică. Aș vrea să testez un stream mai scurt, de exemplu de o oră, și aș vrea să testez stream pe TikTok. Deci, uite, hai să-l fac data viitoare cât mai repede, să testez să fac cu telefonul pe TikTok și pe laptop pe YouTube, pentru că oricum vreau să-mi cresc canalul de YouTube și poate obțin mai mult reach pe TikTok. Deci, hai să zicem duminică. Duminică stream seara, pentru că n-am nimic planificat. Nu știu, seara pe la cât ar fi bine, pe la 7 și maxim să fie 2 ore. Dar l-aș face mai scurt, o oră jumătate, cam așa. Da, uneori e bine exact cum e. Dacă vrei mai bine, lucrezi mai mult. Într-adevăr, trebuie să te dedici mai mult, mai vorbesc cu ChatGPT-ul, mai îmi dă sfaturi, calitatea contează de asemenea. Da. Trebuie să fie și lucruri mai fun, mai engaging, dar o să văd eu de-a lungul timpului. Bine, vă mulțumesc pentru participare. O să dau un shout-out, adică o strigare tuturor care mi-au lăsat comentarii și o să încep de sus. Uh, Mai mult ca sigur nu mai sunt pe stream, de exemplu, o să pronunț Dan Vasilache, mulțumesc pentru că mi-a lăsat comentarii și mereu mă susține. Mihnea, 9064, dar nu știu care Mihnea și mai cum. Vladimir Dascălu, mulțumesc pentru că a intrat pe stream. Decra 333, Just Black Dreams, mulțumesc. Jasper Place, mersi frumos. Dacă am ratat pe cineva, îmi cer scuze. Mateo Ioan Marincă, mulțumesc, să trăiești. Paul CN7693, să trăiești, mulțumesc. Firearm, adică Bogdan, mulțumesc, să trăiești, mulțumesc că te-ai uitat la stream. Alexandru Sebastian, Mircea Ispas și Mihnea a mai dat comentariu și Decra și gata. Dacă vrei mai bine așa, do not stress too much, și e ok dacă uneori îți pierzi pasiunea. Într-adevăr, e ok și uneori când mai stagnezi și când mai ești în coborâșuri. Important e să te prezinți, să fii consistent. Important e să trăiești, că asta e important și să faci ceea ce merge. Să continui consistent, asta e important. Oricum, vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc pentru mesaje, vă mulțumesc pentru susținere, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare. Am anunțat deja, duminică la ora 7 plus minus, nu cred că o să schimb, dar aproximativ cam așa, iarăși un stream pe YouTube și pe TikTok. Ne vedem atunci, mulțumesc, răspândiți la prietenii voștri, tuturor tovarășilor, ziceți-le de canalul meu de YouTube, de stream și să creștem canalul, să creștem comunitatea și să fie cât mai bine. Doamne ajută, o seară plăcută, noapte bună și ne vedem duminică. La revedere, pa, salut, ceau. Am vorbit mult azi. Nu, ups, nu, stop recording.